Cine nu a fost balonat măcar o dată în viața lui? Realitatea este că balonarea e o problemă digestivă frecvent întâlnită care produce disconfort. Senzația de stomac prins și abdomenul umflat nu sunt deloc plăcute. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip îți voi spune ce poți să faci pentru a nu te mai simți balonat. Pentru a reduce balonarea sau a scăpa de ea, este important mai întâi să știi ce o provoacă. Iată câteva posibile cauze ale balonării. Probleme digestive. O parte din gazele aflate în tubul digestiv provin din aerul înghițit, în timp ce restul sunt produse de bacteriile din intestine care participă la digestia alimentelor. Dacă există probleme în funcționarea tractului gastrointestinal sau dezechilibre în microbiomul intestinal, se acumulează gaze, provocând balonare și disconfort. Constipația, intoleranțele alimentare la fructoză sau lactoză, de exemplu, boala celiacă și sindromul intestinului iritabil pot fi de vină în aceste cazuri. Schimbări hormonale. Din cauza activității hormonale și a retenției de apă, înainte și în timpul menstruației, femeile se pot simți balonate. Alimentația. De multe ori, balonarea apare după o masă foarte copioasă, mai ales dacă ai consumat alimente grase cu multă sare sau zahăr. Cei care mănâncă foarte repede se pot confrunta cu această problemă deoarece înghit mai mult aer. De asemenea, anumite fructe, legume sau îndulcitori pot produce gaze în exces. O cantitate prea mare de fibre în alimentație, mai ales dacă a existat o creștere bruscă, este o altă posibilă cauză a balonării. Stresul. Există o legătură strânsă între creier și sistemul gastrointestinal, astfel că stresul afectează sănătatea digestivă, putând crea senzația de balonare. Uneori, balonarea pe o perioadă lungă poate fi semnul unei probleme medicale, ca de exemplu cancer ovarian, endometrioză, o infecție sau boli hepatice. Mă bucur că ai rămas cu mine până aici, pentru că în continuare îți voi spune ce trebuie să faci ca să previi balonarea. În primul rând, evita alimentele care te balonează. Anumite alimente au cantități mari de compuși nedigerabili sau mai dificil de digerat, ca de exemplu fibre și zaharuri. Acestea ajung în intestinul gros, unde fermentează sub influența bacteriilor, provocând gaze și disconfort abdominal. Pot balona chiar și unele alimente considerate foarte sănătoase. De exemplu, leguminoasele conțin oligozaharide, zaharuri nedigerabile care trebuie descompuse de bacteriile din intestine. Poți încerca să le lași la înmuiat mai multe ore înainte de a le găti, timp în care să schimbi apa de câteva ori pentru a preveni efectul de balonare. Iată care sunt categoriile de produse care te pot balona. Leguminoasele: fasole, năud, linte; legume: varză, conopidă, brocoli, varză de Bruxelles; fructe: prune, mere, pere, caise; îndulcitori hipocalorici, xilitol, sorbitol; cereale integrale: grâu, ovăz, germeni de grâu, tărâțe de grâu; băuturi carbogazoase. Lactatele pot fi o sursă de disconfort și balonare, în special pentru persoanele care au dificultăți în a digera lactoza. Trebuie menționat că nu toată lumea are probleme digestive după ce consumă aceste alimente. Așadar, pentru a identifica mai ușor vinovații în situația ta, îți recomand să ții un jurnal alimentar unde să notezi ce mănânci și dacă te simți balonat apoi. Consumă porții mai mici de mâncare și mestecă bine. Când mănânci foarte mult și repede la o masă, stomacul se destinde, ceea ce duce la acumulare de gaze de-a lungul intestinului, creând o senzație de balonare. În plus, dacă alimentele consumate conțin carbohidrați nedigerabili sau greu digerabili, cu cât aceștia sunt într-o cantitate mai mare, cu atât te vei simți mai balonat. Limitează consumul de produse bogate în sare și grăsimi. Prea multă sare contribuie la retenția de apă și la balonare, în timp ce grăsimile în cantitate mare pot reține gaze în intestin, intensificând senzația de plin. Evită sau reduc porțiile de alimente prăjite, fast food, chipsuri, dulciuri și produse de patiserie. Evită sucurile carbogazoase. Sucurile dulci și acidulate pot duce la acumularea de gaze în stomac, dar pot provoca balonare și din cauza îndulcitorilor pe care îi conțin. În loc de băuturi carbogazoase, bea apă pentru hidratare, care previne constipația și nici nu are calorii. Ai grijă la consumul de fibre. Constipația afectează mulți oameni, iar printre efectele ei neplăcute se numără și balonarea. Aceasta deoarece în cazul constipației, compuși nedigerabili din alimente petrec mai mult timp în colon, trecând printr-un proces mai lung de fermentare. Pentru a preveni constipația, consumă suficiente fibre solubile și insolubile, hidratează-te bine și fă mișcare în mod regulat măcar 30 de minute zilnic. Totuși nu exagera cu fibrele, altfel riști să accentuezi balonarea. De exemplu, cerealele integrale, recomandate pentru beneficiile pentru sănătate, pot provoca în anumite condiții balonare și gaze din cauza cantității mari de fibre.
Crește treptat aportul de fibre din dietă pentru ca organismul să aibă timp să se obișnuiască. Cantitatea recomandată zilnic este de 25 de grame de fibre pentru femei și 38 de grame de fibre pentru bărbați. Află din acest video mai multe detalii despre fibre și din ce surse alimentare ți le poți procura. Include probiotice în alimentație. Probioticele sunt microorganisme vii care contribuie la sănătatea digestivă. Ele se găsesc în alimente fermentate, cum ar fi iaurt, chefir, murături, kombucha sau sub formă de suplimente. Unele cercetări efectuate pe persoane cu sindromul colonului iritabil au arătat că probioticele pot diminua balonarea și alte simptome prin diversificarea și creșterea numărului de bacterii bune din tubul digestiv. Fă mișcare. Activitatea fizică previne constipația, ajută la tranzitul intestinal și la eliminarea sodiului prin transpirație, ceea ce poate ameliora retenția de apă. Nu uita însă să te hidratezi când faci efort fizic, deoarece deshidratarea accentuează constipația. Verifică dacă nu cumva ai intoleranță la lactoză. Pentru a descompune lactoza, corpul are nevoie de o enzimă numită lactază. Persoanele cu intoleranță nu produc o cantitate suficientă din această enzimă pentru a descompune lactoza, astfel că după ce consumă lapte sau derivate, se confruntă cu balonare, crampe, flatulențe și eructații. Astfel, în cazul în care observi că balonarea apare constant după ce mănânci lactate, mergi la medic pentru a vedea dacă ai intoleranță la lactoză. Încearcă dieta FODMAP. Dieta FODMAP, despre care am vorbit și în acest clip, poate fi utilă pentru sportivi, dar și pentru cei care suferă de sindromul colonului iritabil, o afecțiune digestivă manifestată prin simptome ca disconfort și dureri abdominale, diaree, constipație și balonare. Mai multe studii au demonstrat că limitarea consumului de oligozaharide fermentabile, dizaharide, monozaharide și poliori, pe scurt FODMAP, ar putea ameliora balonarea și alte simptome la persoanele cu această afecțiune. Alimentele pe care e bine să le eviți în acest caz sunt cele bogate în fructoză, ca mere, miere, cireșe, bogate în oligozaharide, ca pâine, batoane, cereale, curmale, în lactoză, brânzeturi, lapte, în poliol, cum ar fi sucuri și bomboane. Hai să tragem o concluzie. Balonarea este un disconfort digestiv comun, ce poate fi cauzat de nutriție, stil de viață sau unele afecțiuni. În multe cazuri poate fi ameliorată printr-o grijă mai mare la alimentație și prin mișcare regulată. Dacă ai o sensibilitate la anumite alimente, evitarea sau eliminarea lor te poate ajuta să te simți mai bine. Totuși, în cazul în care te confrunți foarte des cu balonare și aceasta este foarte inconfortabilă, mergi la medic pentru a descoperi cauza principală și a o trata. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.